Pinto în duelul cu Jonathan Pereira. A fost fault, dar în afara stranierii celor de la Betis. Deschidere de scor, iată, extraordinar. Minutul 2 reușește să marcheze Pinto. Molina reușește să înscrie în poarta Barcelonei. Fază totuși suspectă de offside. ولعب في ريال مدريد رافائيل جورديو بينما الكرة وانطلاقه محاولة الهدف الثاني والهدف الثاني للبيتيس. 7 دقائق تتولع معركة الكوارتوس هنا في ظرف ال7 دقائق. خورخي مولينا في المرة الثانية يأخر ب2 والنتيجة حاليا 5-2 في رواق الصراع من أجل السيمي فاينل. نعم المنطق يقول البارسا مر الفريق اللي يربح بال4 وال5 في آخر شهرين باستمرارية لكارتون. Iată o fază care și 6 de minute se năruiește sub importanța acestui gol. Ce eroare! Eroarea lui Isidoro. Nu s-a putut ține de Messi cum controlează mingea și cât de scurtă este pendularea înainte de șutul care înseamnă practic calificare. S-a scurs, nu a ales la prelungiri, iar echipele protestează des. Nu se întâmplă însă aici acest lucru. Minge care intră în poartă, 3-1. Se încheiase repriza în mod normal de 36 de secunde. S-a executat aceasta. Să se mai joace încă 3-1. Să se mai joace și a mai lăsat centralul. Și se pare că sunt șanse să o realizeze. Arzu este autorul acestui gol. 3, iată, mingea respinsă de Piqué. Nici nu știu când ar fi avut timp centralul să fluiere, pentru că iată a fost această respingere și imediat mingea a ajuns la Arzu, care din prima a simțit că poate să marcheze și nu s-a înșelat, a făcut-o.